zice și totuși faci. Spui că n-ai unde parca, n-ai cu cine vota, n-ai ce vedea, dar te descurci. Ai doar o limită. Limita răbdării. Sunt Dorin Moldovan, bun găsit la Limita Răbdării. Ne pierdem răbdarea astăzi cu... Nu cunosc. De la pe... Nu cunosc. Nu mai avem bunul simț, nu mai avem... Nu, e bătălie politică ca la Măgășește. Și mă rog la Dumnezeu toată lumea să gândească așa. Ascultă-i pe Dorin Moldovan și invitații săi la Limita Răbdării. Sunt Dorin Moldovan, bună ziua și bun găsit. Ne ascultați în online radioregional.ro și în FM pe 92,4 în Suceava și Fălticeni, 107,2 Rădăuțiret, Câmpul Moldovenesc, 93,5 Gura Humorului, 91,4 Vatra Dornei, 88,4 Iași, 97,6 Neamț. Întrebări aștept pe WhatsApp la numărul 0748418044 sau pe Facebook Regional Radio și tot acolo ne urmăriți și live. Suntem la Limita Răbdării astăzi cu domnul Florin Pușcașu, deputat AUR de Suceava. Bine ați venit, domnule deputat. Bună ziua, bine v-am găsit și salutări tuturor. Ați stricat scaunul, ce ați vrea? Nu-i bun scaunul? E foarte bun. Bine, bine la Parlament sunt mai bune acolo scaun. Bine, sănătos, voios, fericit. Slavă bunule Dumnezeu. Ieri a fost ziua fericirii, am înțeles, și mai urmează o zi a fericirii mâine, când își lansează Crin Antonescu candidatura la Suceava. Paradoxal, lucrurile n-arată în felul acesta, dar probabil că există o fericire ascunsă în inimile partidului, fiindcă la nivel de imagine văd multe fețe mohorâte, inclusiv a candidatului pe afișe. În București, cel puțin, cred că au greșit fotografia când i-au făcut afișele. E mohorât Crin Antonescu la afișe? Cred că fericirea a fost în noaptea aceea și dimineața s-a făcut instantaneul. Da, Simion cum e în afișe? Mai vesel? Cum e? George Simion este prezent, nu este în afișe. Dacă încă n-a făcut vă uitați la profilul lui, o să vedeți că e cât se poate de activ în cotidian și chiar nu cred că mai are nevoie de afișe. În online e activ TikTok-ul cu asta. Nu, e activ în viața reală, iar imaginea lui este foarte atent zugrăvită de toată presa. Din păcate, nu se pune accentul pe lucrurile importante, dar trecem și peste asta și oamenii au învățat să citească printre rânduri. Da, domnul Simion nu-și lansează candidatura și la Suceava nu mai vine pe aici. Am văzut că își caută fericirea pe la Bruxelles zilele astea. Nu e doar la Bruxelles, astăzi cred că este în Viena, are un turneu de vizite internaționale, participă alături de lideri europeni. Cred că în momentul de față este foarte important să dăm semnalul că ceea ce AUR și George Simion prin candidatura sa vrem să facem în politica românească este într-o cu totul altă paradigmă, în nota unei sincerități asumate pe care până acum în politica românească n-am mai întâlnit-o la nimeni. Bun, în alegerile parlamentare de anul trecut, AUR a devenit a doua forță politică, nu? Din Parlament. Nu v-a ajutat cu nimic treaba asta, pentru că tot în opoziție sunteți. Nu e despre noi, nu pe noi trebuia să ne ajute. O să ajungem prima forță politică în mod unanim recunoscut și atunci îi va ajuta pe români. Cred că e cea mai sinceră abordare pe care pot să vă relev în momentul de față. Avem răbdare și nădejdea că lucrurile se vor așeza cu temei bun. Care sunt obiectivele AUR la alegerile prezidențiale din mai? Rezultate care să permită ridicarea României printr-un nou candidat pe care să-l transformăm în viitorul președinte al României, în persoana domnului George Simion, în urma acestor alegeri. Ulterior, refacerea României și a statului de drept în România. Bun, Simion rămâne singurul candidat al suveraniștilor, cum vă spuneți, la alegerile prezidențiale din mai, bine cu excepția lui Victor Ponta. Iertați-mă, despre ce fel de candidat vorbiți noastră? Victor Ponta, nu e și el suveranist? Nu știu, care suveranism?
Cel pe care l-a negat până acum prin toate acțiunile și îl declară acum cel pe care în îl speranța declară, când poate nu ne jignește inteligența. Am înțeles, da. Vă apreciez umorul. Da, e susținut de partenerul strategic Victor Ponta? Ați simțit treaba asta? Domnul Victor Ponta e atât de discret încât nu lasă să se simtă nimic în ceea ce îl privește. Ați avut ceva emoții că nu se va mai retrage domnișoara Gavrilă, lidera POT? V-a ținut pe jar până în ultima zi, nu? Haideți să lămurim un lucru. Felul în care vrem noi și ne străduim în fiecare clipă să facem politică este unul în sinceritate. Poziționarea noastră în raport cu adevărul și nu redefinim, nu încercăm să găsim alte nuanțe ale adevărului. Adevărul este unul singur și îl știm cu toții. Deci, din perspectiva aceasta a adevărului, noi am avut o înțelegere. Semnalul foarte important pe care AUR îl dă în politica românească este că trebuie să reașezăm valoarea și greutatea cuvântului dat în politică. Am avut discuții cu domnul Călin Georgescu, Ana Maria Gavrilă a fost parte la discuțiile pe care le-am avut în toată această perioadă. Ați participat la discuții? Eu personal nu, vorbesc în numele partidului. Nu sunt atât de important încât să trebuiască să particip, dar lucrurile sunt bine cunoscute, fiindcă suntem totuși un partid și acționăm unitar. Deci, din perspectiva aceasta, am avut discuții, am tras concluzii și am făcut înțelegeri. Mai important decât ceea ce se speculează în presă este semnalul pe care l-am dat și pe care timpul l-a confirmat, că ceea ce spunem, facem. Adică suntem oameni de cuvânt și încercăm să redăm demnitatea oricărui actor politic prin faptele fiecăruia dintre noi. Ne ținem de cuvânt, facem înțelegeri la vedere, nu negociem cu lucruri care nu sunt în dreptul nostru a fi negociate, adică nu îmi plătesc datoria mea cu banii dumneavoastră, îmi asum și politic și moral tot ceea ce decidem în politică și mergem în fața electoratului cu ceea ce gândim, ceea ce suntem și mai ales cu acțiunile noastre concrete. Deci, din perspectiva asta, emoțiile au fost legate de emoții pozitive, de bucuria de a duce la capăt un plan, o strategie. Nu ne-a fost teamă că nu se vor întâmpla lucrurile care depind doar de noi. Întotdeauna ne așteptăm și la reacții din partea adversarilor noștri, care au devenit între timp dușmani. Dar astea sunt lucruri care ne țin într-o stare de alertă și nu ne provoacă supărări. Bun, în mod real, ce șanse are Simion la alegerile prezidențiale de anul ăsta? Toate sondajele îl plasează pe primul loc. Ce să vă spun mai mult? Bun, trebuie să spuneți că iese din primul tur, dar... Nu poate să iasă din primul tur. Legea ne obligă, pentru cei care dorim candidat validat din primul tur, să avem 50% plus 1 din voturile tuturor celor înscriși pe liste. Ori asta este foarte dificil de realizat. Dar, dacă mă întrebați pe mine, nu pot decât să zâmbesc referitor la ceilalți competitori ai domnului Simion, fiindcă PSD-ul și PNL-ul și-au stabilit un candidat, cum spuneați, o să vină mâine să-l lanseze, dar știu din partea multor oameni importanți din PSD că au primit ordine să-l sprijine pe Nicușor Dan. Probabil că o parte din PSD sunt nostalgici după candidatul pe care l-ați pomenit mai devreme. În mod nefericit l-ați numit într-un fel. Eu nu aș pune etichete nimănui și din perspectiva în care dezavoiesc tehnica de etichetare, dar mai ales din perspectiva traseului, istoricului personal al domniei sale. Ce să vă spun? Toată clasa politică românească care nu este de partea AUR-ului nu reușește să scoată în față un candidat redutabil. Dar, din fericire, românii au de data aceasta un candidat pe care pot să-și permită să-l voteze cu încredere, cu sinceritate. Adică un candidat care este chiar ceea ce declară că se vrea. Cu cine îl vedeți intrând în turul 2 pe George Simion? Are mai puțină importanță, indiferent. Din punctul meu de vedere, niciunul nu este un candidat redutabil în raport cu George Simion, fiindcă au toți
prea multe pete, prea multe pietre de moară legate de glezne, de gât, de cadavru politic pe care încearcă să-l resusciteze, fiindcă toți, poate mai puțin Nicușor Dan, nu este încă un cadavru politic, el este într-o funcție importantă, dar este cel puțin suspect felul în care este susținut în momentul de față un candidat ca Nicușor Dan, care a decis să candideze ca independent la președinția României, arată din start că nu este o persoană onestă. Încearcă să se dezică de acel partid care nu mai este în preferințele electoratului și care l-a făcut om politic, în încercarea de a păcăli votanți nehotărâți. Ori o asemenea tehnică, din punctul meu de vedere, este un minus pentru un candidat la președinție. Repet, eu cred că românii s-au săturat de toate minciunile politicienilor de până acum și își vor îndrepta atenția și îi vor da votul celui care are puterea să spună adevărul. Din fericire, George chiar nu are scheleți în dulap și poate să-și permită să fie sincer în fața românilor. Va reuși George Simion să adune voturile pe care le-a avut Călin Georgescu la alegerile de anul trecut? Logic, toți cei care au găsit în Călin Georgescu speranța că pot fi reprezentați la nivel de președinția României, pot să-i dea fără emoție votul lui George Simion, în măsura în care deja acest transfer de popularitate a fost realizat. George Simion a fost în permanență într-o discuție sinceră cu domnul Georgescu și s-au consultat în privința deciziilor majore. Partidul care l-a susținut pe Călin Georgescu este alături de noi și este în cea mai strânsă unitate cu aurul în momentul de față. Deciziile politice se iau împreună și sunt unanim acceptate. În mod normal pot apărea disfuncționalități tehnice, dar eu cred că vom avea înțelepciunea de a le depăși, de a le repara în timp util, în așa fel încât, repet, tehnic, lucrurile să funcționeze în favoarea scopului pe care l-am propus. Mai departe, cum vor fi convinși românii, eu cred că nu mai ține de noi. Ceea ce face actuala putere este să dea în continuare aceleași dovezi de neseriozitate, de lipsă de strategie, de lipsă de voință politică și mai ales de înverșunarea aceasta cu care se vor în continuare la putere, permițându-și să spună minciuni în contradicție flagrantă cu logica, cu adevărul și cu evidențele pe care fiecare dintre noi le sesizăm. Nu avem de dus o luptă foarte grea, trebuie doar să avem curajul să ne arătăm drept ceea ce suntem. Lucrurile se vor așeza, fiindcă eu am încredere și în înțelepciunea și în bunul simț care n-a murit în neamul românesc și dacă românii vor ieși să voteze, rezultatul nu poate fi decât unul singur. Bun, Călin Georgescu n-a ieșit cu nicio declarație clară de susținere a lui George Simion, deocamdată o va face în timpul campaniei? Călin Georgescu a făcut exact ceea ce trebuia să facă. A desemnat un succesor al luptei pe care a dus-o în nume propriu până la acest moment. În momentul în care a fost blocat, a dat semnalul că toată lupta trebuie să se ducă pe terenul democratic, pe o legislație actuală, chiar dacă este greșit interpretată, o legislație care trebuie respectată. Nu suntem nici anarhiști, nici nihiliști, suntem cetățeni corecți ai unui stat pe care îl vrem îndreptat, scos din atitudinea aceasta lipsită de demnitate cu care s-au comportat conducătorii în ultimii 35 de ani. Și din perspectiva aceasta, eu cred că domnul Georgescu a făcut exact ceea ce trebuia să facă. Transferul de popularitate... Transfere și voturile și fermele alea de troli, cred că este jignitor să acționezi precum PSD-ul sau PNL-ul, să le ceri
votanților să te voteze pe tine dându-le un motiv și indicându-le inclusiv poziția pe buletinul de vot. Nu, eu cred că alegătorii sunt mult mai inteligenți decât au bănuit politicienii. Ăsta este motivul pentru care clasa politică care a condus până acum România este aproape furibundă, caută cu disperare soluții doar pentru a nega o eventualitate de genul celei care s-a produs în turul 1 în decembrie. Încearcă să-și impună cu orice preț orice candidat pe care îl pot controla. Dacă PSD-ul a acceptat să aibă un candidat penelist, dacă PSD-ul acum îndeamnă spre cel mai bine plasat în sondaje dintre candidații diferiți de George Simion, respectiv îndeamnă să se voteze Nicușor Dan. Dacă se fac tot felul de combinații neasumate... Eu n-am auzit-o. Noastră nu vreți să o spuneți pe post, dar dacă vorbiți cu oamenii din PSD, dacă aveți prieteni care să vă recunoască discuțiile interne, o să vedeți. Nu, eu bănuiam că unii PSD-iști vor merge cu Victor Ponta. Cu siguranță sunt și acei PSD-iști tradiționaliști care nu își pot permite să voteze un alt candidat decât un membru de-al lor. Dar există și pragmatici în PSD care, pentru a-și păstra relația cu conducătorul, cu viitorul conducător, încearcă să identifice cine va fi viitorul președinte și să aibă o relație cât mai bună. Inclusiv cu noi există genul acesta de abordare. Din fericire vine din partea unor oameni absolut raționali și rezonabili și pentru aceasta chiar pot să le mulțumesc tuturor celor din alte partide care înțeleg că vântul schimbării nu mai poate fi întors sau redirecționat pe un alt culoar. Și vin și discută cu noi și ne felicită într-un fel, nu știu cât de sincer, dar sunt realități cu care mă confrunt în fiecare zi. Sunt oameni de la toate partidele care arată că sunt dispuși să accepte această schimbare de regim în România, respectiv accederea la președinția României a unui candidat care să țină cu românii, în esență, că despre asta e vorba. Un naționalist, un patriot care să vrea un parcurs firesc pentru România. Adică sistemul o să-l accepte pe Simion președinte, nu? Asta vreau să ne spun. Cum poate să nu-l accepte sistemul? Credeți că o să mai anuleze odată rezultatele alegerilor? Păi, nu știu, anul trecut, spre exemplu, au fost invocate influențe externe, atacuri cibernetice. Nu contează ce încearcă ei să invoce, nu și-au făcut lecțiile bine și nu cunosc tehnicile rituale. Dar au luat măsuri pentru a preveni atacurile astea cibernetice? Nu, trebuia să producă dovezi, domnul Moldovan. N-au produs nici cea mai mică dovadă. Suspiciunile pe care le-au exprimat și afirmațiile insidioase și așa cu jumătate de gură exprimate ca niște cunoscători care nu pot să vorbească mai mult din motive pe care doar ei le cunosc, nu mai țin în fața românilor și oricum nu țin în fața legii. În momentul de față România are o putere instaurată în mod ilegitim. România riscă să nu mai fie recunoscută în plan internațional de către statele lumii. Consecințele se văd în plan economic mai ales, dar se vor vedea și în plan social probabil. Iar din această perspectivă eu cred că inclusiv în rândul clasei conducătoare de acum există conștiințe care spun deja e prea mult, s-au învins lucrurile prea departe, nu ne mai putem permite să mai riscăm derapaje democratice de genul celui care s-a petrecut deja. Înțelegem disperarea câtorva mari politicieni din România. Pierderea puterii arată sumbru pentru ei, probabil că vor trebui să dea seamă, să dea socoteală pentru deciziile pe care le-au luat și pentru felul în care au implementat acele decizii, că nu e vorba doar de răspundere politică, e vorba și de răspundere penală. Și din această perspectivă, lupta lor este una pe viață și pe moarte. Dar marea majoritate a politicienilor, cei care nu sunt cu adevărat vinovați și poate se fac vinovați de tăcere sau de non-combat în a contrazice acest fel de tehnici antidemocratice, dar care n-au săvârșit fapte penale, acei oameni eu cred că au înțeles că România se îndreaptă spre dezastru dacă își va mai permite un derapaj democratic. Și din această perspectivă eu cred că lucrurile se vor așeza și
indiferent cine va câștiga aceste alegeri, va trebui să fie acceptat de către sistem, să accepte că se pot schimba anumite tehnici de conducere, că anumite lucruri în politica internă sau externă ale României pot fi modificate, că trebuie să avem curajul să spunem lucrurilor pe nume și să mărturisim adevăruri care au fost până acum deformate sau... Dar oricum, nu o să ne mai spuneți că e dictatură, că a murit democrația. În momentul de față nu putem spune că este democrație, fiindcă voința poporului a fost călcată în picioare de către Partidul Stat și de către instrumentele pe care le-au folosit, respectiv Curtea Constituțională, Biroul Electoral prin Central. Interzicerea candidaturii lui Călin Georgescu. Inclusiv cu toate că dacă interzicerea candidaturii doamnei Șoșoacă este un abuz și o ilegalitate. Nu există motive serioase. Ești om politic, ai dreptul să-ți exprimi opinii, electoratul te poate sancționa dacă ai luat-o prin porumb, dar tu, Curte Constituțională, n-ai voie să te pronunți cât de legal este să... De ce este ilegal să fii antisemit, dar este încurajator să fii rusofob? Nu înțeleg. Sunt două lucruri care presupun unități de măsură total diferite când judecăm despre aceeași atitudine. Bun, dacă n-ar fi fost interesă candidatura domnului Georgescu, nu era acum candidat George Simion. Nu despre Călin Georgescu, nu despre George Simion este vorba. Vorbim de poporul român, de democrație, de valori, de respectarea unor legi, a Constituției României. Ne pliem pe o realitate existentă. Nu vrem să ne impunem propria noastră realitate. Avem o opinie pe care o exprimăm, dar George a dovedit că este capabil să accepte un candidat mai bun ca el, cel puțin din perspectiva preferințelor electoratului. Bun, că tot se apropie din nou alegerile, cum ar trebui să desfășoare procesul electoral de data asta? Legal. Avem lege, știm să interpretăm legea, înțelegem și spiritul și litera legii, deci din perspectiva aceasta nu cred că există echivoc. Faptul că există dorințe de a bloca pe cei care știu să se folosească de un instrument sau de altul, că au potențial de creștere, că îi sperie ascensiunea unui candidat, n-ar trebui să-i determine pe cei care au puterea în România să schimbe regulile în timpul jocului. E principala problemă cu care ne confruntăm. Se constituie Ministerul Adevărului, se fac tot felul de comisii, de adunări mai mult sau mai puțin legale pentru a bloca, pentru a sancționa, pentru a intimida conștiințe, oameni. Este... să rămânem în limitele după anularea că alegerilor de anul trecut au avut loc mai multe proteste, unele sau multe dintre ele organizate inclusiv de AUR, și la care au participat simpatizanții partidului sau alții spun mercenarii AUR. Alții spun mercenari. Da. Urmează să ne spună că au fost și rușii care au plătit acei mercenari, că mercenarii sunt de obicei profesioniști scumpi, trebuie resurse ca să-i poți plăti. AUR se știe. Eu mă așteptam la proteste mult mai ample acum, după interzicerea candidaturii. Vedeți noastră, s-a creat impresia că AUR este un partid antisistem, aproape de anarhic, de a fi anarhic, și se încearcă să se implementeze ideea că doar protestul este forma noastră de acțiune. Nu, noi nu suntem un partid antisistem, noi suntem un partid anticorupție la nivelul superior al sistemului. Noi suntem absolut conștienți de faptul că statul român trebuie condus și trebuie condus pe baza legilor existente. Acolo unde trebuie schimbate legile vom acționa în sensul acesta, dar nu vom acționa prin încălcarea legilor existente. Spiritul democrației este foarte, foarte clar pentru noi și din perspectiva aceasta noi luptăm cu anumite năravuri ale oamenilor, nu cu oamenii. Dacă am fi protestat în mod spontan, într-un fel care se reclama ca legitim la abuzurile făcute de sistem,
Probabil că sistemul era pregătit să reacționeze în mod disproporționat, așa cum am mai făcut-o și în alte situații, și ar fi generat acele evenimente care să le permită să abuzeze și mai mult de puterea pe care o au. Am îndemnat la calm în momentele în care am considerat că nu reușim să canalizăm acea furie a oamenilor în sensul în care ne dorim schimbarea în bine a sistemului. Păi au fost astfel de evenimente. Au fost proteste, dar în momentul în care am reușit să gestionăm în mod corect și folositor pentru scop, pentru cauză, lucrurile. Nu doar protestul este arma noastră. Sigur că nu poți să rabzi la nesfârșit și atunci am recurs și la protest. Dar, repet, avem și alte forme de acțiune. Am dovedit că avem inclusiv răbdare și că putem acționa și inteligent, nu doar spontan și sentimental. Și eu cred că Bun, dar care sunt astea alte forme de acțiune și care va fi rolul devoalarea ilegalităților în canalizarea nemulțumirilor prin vot în principal. Spre avantajul lui George Simion? Prin vot. Vom încerca să-i convingem pe români și să-i ajutăm să nu se mai lase păcăliți de către un sistem politic cu resurse infinit mai mari decât ale noastre. Eu cred în puterea adevărului și mărturisirea este principala noastră armă. În plus, atât de naiv ne cred încât au uitat să pună preț pe puterea adevărului. Ei cred că minciunile lor sunt întotdeauna mult mai eficiente decât adevărul pe care avem noi curajul să-l mărturisim. Din perspectiva asta îi anunț cu zâmbetul pe buze că sunt într-o mare eroare. Ce strategie aveți pentru a promova pe candidatul George Simion și care sunt care ar fi, nu știu, principalele obiective pe care le propuneți pentru țara asta în cazul în care Doamne ajută pentru AUR și Doamne ferește pentru alții câștigă Simion alegerile prezidențiale? Eu cred că n-ar trebui să fie vorba de candidați, de interesele personale ale candidaților, ar trebui să ne gândim la un bine pentru neamul românesc, pentru popor. O să vă dezamăgesc să vă spun ceva ce intră în atribuțiile președintelui. E adevărat, mai dar de case George Simion chiar este un om politic care a înțeles că trebuie să fie în politică ca să dea jertfă, nu ca să ajungă să fie adulat, să fie preamărit de o mulțime cât mai mare de oameni. George Simion muncește foarte mult. Lupta lui a fost una inegală, dar, după cum ați văzut, până acum a făcut față tuturor provocărilor și nu există adversar care să-l fie înfrânt până acum pe George. Chiar dacă a făcut greșeli, a avut și puterea să recunoască și inteligența să le depășească și să le repare. În momentul de față, George Simion este cu adevărat prezidențiabil și din perspectiva asta eu vă spun să nu vă așteptați la o campanie wow, o campanie care să-i lasă pe români mască. Nu. George Simion va fi natural, va fi omul care nu va încerca să epateze, să șocheze, își va duce discursul cu calm și cu înțelepciune până la capăt, crede în inteligența poporului român de a găsi în ultima clipă puterea să se îndrepte, să voteze în mod onest un candidat care să fie reprezentativ pentru România. Un candidat care, în afară de faptul că are puterea, are energia să lupte pentru România, are și voința și determinarea să le facă. Este probabil cel mai tânăr dintre candidați, nu știu, dar oricum este un candidat foarte tânăr, dar care a dovedit mai mult decât toți ceilalți candidați. Prin lupta pe care a dus-o în cei 5 ani de când este în politica mare și prin recunoașterea pe care în fiecare zi o primește în plan internațional. Vă reamintesc că este unul dintre cei 3 vicepreședinți al unui partid european, al 3-lea partid european. Are deja susținerea unor state europene de primă mână, acolo unde
partidele conservatoare au reușit să conteze, a apărut și sprijinul necondiționat pentru George Simion, are deja o relație consacrată cu Giorgia Meloni. Există semnale din partea Occidentului prin vocea Statelor Unite, vocile care conduc acum Statele Unite, că George Simion este o alternativă reală la politica din România și la felul în care ar trebui România să facă politică și geopolitică aici în regiune. Este o voce care a promovat dintotdeauna pacea și cred că oamenii au obosit de toate minciunile și toate nenorocirile care s-au întâmplat în baza minciunilor propagandei și a celor câțiva actori importanți care au sprijinit și au dezvoltat atmosfera asta belicoasă din Ucraina. Cred că toate lucrurile converg în recunoașterea lui George ca singurul prezidențiabil autentic și ca omul care este potrivit să ocupe fotoliul la Cotroceni în următorii ani. Domnul deputat, partidului AUR s-a pus eticheta asta de partid Cine a pus? extremist. E ușor să pui o etichetă, nu Bun. vine nimeni cu nicio dovadă, nu vine nici măcar cu o lămurire de ce înseamnă extremism. Având în vedere creșterea partidelor suveraniste în Europa, cum se va poziționa AUR dacă va câștiga George Simion alegerile prezidențiale în raport cu Uniunea Europeană și care vor fi principalele direcții de politică? Dintotdeauna am spus că nu suntem împotriva Uniunii Europene, nu suntem pentru ieșirea din Uniunea Europeană. Vrem să fim parte din reforma care se întâmplă la nivelul Uniunii Europene. Uniunea Europeană trebuie condusă de persoane alese, nu de o Comisie Europeană numită, care a dobândit o putere excesivă și care e practic nou Soviet suprem al Europei, un vis mai vechi al bolșevicilor care au încercat să facă din toate statele europene republici sovietice socialiste. Se întâmplă sub o altă formă acum prin actualele politici ale Comisiei Europene. Împotriva acestor lucruri ne îndreptăm noi. Poziționarea noastră nu va fi alta decât cea pe care ne-o asumăm și acum și anul trecut și de când am intrat în politică. Credem în viitorul Europei bazându-ne pe națiunile care o compun. România este parte din Europa, este în mod natural acolo unde trebuie să fie, în Europa, trebuie să fie în Uniunea Europeană, dar această Uniune Europeană nu trebuie să strivească câtuși de puțin identitățile naționale ale popoarelor, ale națiunilor din tot cuprinsul Europei. Bun, acum, după toate evenimentele astea, la Biroul Electoral Central, la Curtea Constituțională, sunt oameni care și-au pierdut încrederea în instituțiile statului. Noastră sunteți deputat la al doilea mandat, nu? Corect. Ați început al doilea mandat de parlamentar. Ce modificări legislative sau dacă ar fi necesare anumite modificări legislative pentru a îmbunătăți procesul electoral și pentru a recâștiga încrederea oamenilor în Cred că instituții? principalul lucru care ar trebui schimbat este depolitizarea Curții Constituționale a României. Acolo avem judecători numiți de două partide politice. Au fost atent selecționați, sunt oameni care sunt obligați prin natura trecutului lor să răspundă ordinilor pe care le primesc de la cei care i-au numit acolo. Nu o fac des, o fac doar în momentele esențiale, dar de fapt astea sunt singurele lucruri importante. Precedentul creat este unul extrem de periculos și trebuie eliminat ca potențial eveniment viitor. Din această perspectivă eu cred că trebuie să o facă specialiștii și cred că trebuie reașezată acea curte constituțională pe baze constituționale indubitabile. În momentul de față se lasă loc de interpretări și tocmai în baza acestor interpretări discreționare s-au putut lua aceste decizii. Cu siguranță sunt anticonstituționale, dar nu are cine să le judece. Comisia de la Veneția a făcut două referiri
pe care nimeni nu le ia în seamă. Nu vom avea consecințe juridice în plan intern deocamdată în baza recomandărilor de la Veneția, dar toată Uniunea Europeană privește cu suspiciune și cu dispreț față de evoluția democratică din România. Există deja voci, inclusiv în publicațiile mainstream, care condamnă evenimentele din România. E o luptă pentru putere. Comisia Europeană face presiune asupra actualilor guvernanți și asupra președintelui interimar să se mențină acest status quo. Eu cred că lucrurile vor intra într-o normalitate după ce se vor obține rezultate la aceste alegeri. Am încredere că lucrurile se vor așeza pe o bază mult mai legală. Am înțeles. În Parlament, activitatea parlamentară va fi din ce în ce mai subțire, nu? Pentru că intrăm iar în campanie electorală. Trebuie să vă mărturisesc că săptămâna aceasta noi am dat un semnal în Parlament, am fost în grevă japoneză, am participat la lucrări, dar nu am votat, în condițiile în care nu au fost lucruri esențiale și am considerat că semnalul pe care îl dăm prin greva japoneză la care am luat parte este mult mai important pentru ce se poate întâmpla în viitor. Am preferat să fim acolo fără să ne implicăm în mod activ în activitatea parlamentară. Probabil că vom relua activitatea de săptămâna viitoare. Da, într-adevăr, există un interes mai mic pentru procesele legislative și o aplecare mult mai mare către campania electorală, dar în același timp trebuie să vă spun că rolul parlamentarilor a devenit din ce în ce mai scăzut în condițiile în care se guvernează prin ordonanțe de guvern sau ordonanțe de urgență și acestea vin după ce își produc efectele, vin pentru legiferare în Parlament. Guvernul are majoritate în Parlament și practic am ajuns în situația în care guvernul legiferează într-un procent foarte mare. Putem fi voci critice, dar fără a produce efecte, fără a putea bloca, datorită procentelor pe care le avem în reprezentativitatea parlamentară. Nu putem bloca inițiativele care vin de la guvern, sunt prea puține inițiativele care vin din partea parlamentarilor, ale noastre nici nu intră în discuție, fiindcă sunt pe nemestecate refuzate la vot. Deci avem o singură putere reală în stat. Oricum reprezentați o opoziție mult mai puternică decât în mandatul trecut. Da, e adevărat, la legile organice avem puterea să ne opunem, dar la legile ordinare, acolo unde au nevoie de o majoritate simplă, întotdeauna își creează majoritatea. Uitați-vă cum au reușit să își satisfacă parlamentarii obedienți, cum astăzi citeam despre sumele crescute alocate minorităților. UDMR-ul a ajuns partid de guvernare cu o reprezentativitate de 2 ori mai mare în toate comisiile și structurile parlamentare față de noi, deși are probabil mai puțin de 1/3 din procentele noastre. Da. Am demascat aceste lucruri, nu s-a întâmplat nimic, fiindcă ei sunt din filmul Câinii latră, caravana trece. Colegii noastre, parlamentarii Aur de Suceava, ce mai fac? Domnul Negrea, toți suntem doamna foarte... Veronica Grosu. În ultima săptămână domnul Negrea a avut probleme de sănătate, dar... Pe piedone, domnul Negrea. Vi se pare normal ca un șef de oficiu național să vină și să își aroge drepturile unui comisar, repet, el ca director al Oficiului de Protecție a Consumatorilor, nu are drept de control, nu are atribuțiile unui comisar. A venit și s-a exercitat în mod abuziv, doar pentru a-și crea imagine. Nu știu care sunt intențiile domnului Piedone, dar astăzi am citit că s-ar putea să fie într-un conflict de interese și s-ar putea să nu mai poată ocupa în următorii 3 ani o funcție publică. Păi omul a mai ocupat funcția asta și același lucru îl făcea și atunci. Ceea ce face este un circ cu care încearcă să distragă atenția oamenilor.
de la preocuparea reală, atenția asupra prezidențiabilor din clipa aceasta. Nu știu care este scopul real al domnului Piedone. Cu siguranță are un apetit bolnăvicios pentru circ și pentru spectacol. Eu cred că lucrurile adevărate, profunde, nu trebuie făcute într-o asemenea manieră. Bun, unii spun că și-ar pregăti o candidatură la primăria generală în București, în cazul în care Nicu Șordan ar Neamul nu este câștiga blestemat să aibă alegerile. doar analfabeți și agramați la conducere. Cred că din perspectiva asta socoteala domnului Piedone este una greșită. Da, e opțiunea dumnealui. Și doamna Veronica Grosu, cu cine se mai ceartă? Ce mai face? Puneți o întrebare tendențioasă la avut-o. care nu o să vă răspund. Am înțeles. Doamna Veronica Grosu este o persoană cu o pregătire de excepție și care chiar face lucruri. Pe asta e ideea, face lucruri? Sigur că da. Uitați-vă la interpelările pe care le are, la întrebările pe care le adresează ministeriabililor noștri care, în loc să-și facă treaba, fură curent. Da, chiar are o activitate foarte bine documentată. Lucrăm împreună la un proiect de lege pentru o zonă din județul nostru. Încercăm să venim cu inițiative care să fie și de interes local, să le arătăm oamenilor că suntem atenți la nevoile și la problemele lor. O să vă vorbesc poate despre asta în momentul în care vom avea măcar creionat proiectul. Draftul de proiect legislativ. Da, am demarat cercetări și la alt nivel. Încercăm să facem o documentare exhaustivă care să ne permită să venim în fața Parlamentului cu un proiect de lege care să nu poată fi refuzat. Sau, mă rog, dacă va fi refuzat doar din motive politice, atunci puterea să-și asume păstrarea într-o zonă de subdezvoltare a Sucevei prin decizie politică. Da, despre ce vorba? Sau îl păstrați la secret, așa? Probabil că luna viitoare o să vă pot vorbi despre acest proiect. Domnul senator Vloescu, când îl mai vedem prin Suceava? Cred că săptămâna 4 ani. viitoare va avea o conferință la Fălticeni. A fost și săptămâna trecută. Este un om activ, dar domnul Vloescu chiar are niște relaționări la cel mai înalt nivel, are comisii de lucru la București în care este foarte activ. Da? Dacă vreți să-l vedeți la ochi, pot Păi să am vrea, nu? Că faceți măcar un video. nu e parlamentar de Suceava. Da, așa este. Păi, da. Nu e normal să-l vedem. Ar putea să servească Vrem să-l interesul vedem. sucevenilor și de la Bruxelles, dar credeți-mă, o face foarte bine de la București. Da. Bun, deci spuneți că aveți proiecte legislative, veți avea proiecte legislative în perioada următoare. În februarie știu că ați cerut demiterea Ministrului Energiei, da, Sigur. a domnului Burduja, pentru lipsă de Da, ajuns transparență. să spuneți prin Ministrul urmare. Energiei. Așa. Nu-l mai domniți atâta că o să creadă că vreți să-i faceți un favor sau o propunere. Bun, ne-ați spus atunci care au fost motivele care În v-au continuare, determinat motivele să-i cer. persistă, ba chiar sunt mai dezvoltate. Domnul Burduja probabil că este un personaj foarte atent, confecționat și studiat. Cred că are consilieri buni și oameni care se îngrijesc de imaginea și de activitatea domniei sale și din perspectiva aceasta este atent la toate subiectele sensibile. Din păcate, arde subiectele doar în discuție. Nu reușește să producă acele măsuri și întreprinderi care să rezolve problemele în esența lor. Bun, eu altceva vreau să vă întreb, pentru că toată lumea sau majoritatea sunt speriați de perspectiva asta. Mai sunt soluții pentru protejarea consumatorilor în contextul creșterii prețurilor la energie? Cu siguranță că sunt soluții, dar noi vorbim despre soluții pe termen lung care presupun strategii. În momentul de față, Ministerul Energiei nu are o strategie care să-i permită să ia măsuri și să aplice corecții pe termen scurt până acele strategii vor putea fi implementate. În principal, și chiar și săptămâna aceasta au fost Nu știu că l-ați întrebat și pe primarul Ciolacu
de măsuri guvernamentale pentru scăderea prețurilor la energie. Trebuie să înțelegeți un lucru Ați primit vreun general. răspuns? Nu, și nici nu ne dau răspunsuri. Nu am simțit în intenția lor să vrea un dialog cu noi, pe de-o parte fiindcă nu ar accepta soluții din partea opoziției pe care să le preia. Ar prefera să le știe fără să-și asume paternitatea acelor soluții. Dar noi nu suntem atât de orgolioși încât să cerem această recunoaștere. Pentru că ne interesează chiar să rezolvăm problema de fond. Însă, Bun, dar care sunt soluțiile pe care le propuneți dumneavoastră pentru a asigura accesul populației la energie la prețuri accesibile? pe în primul rând, o gestionare corectă, o dezvoltare a capacităților de producție a energiei în mod real și o gestionare corectă, eliminarea speculei din sistemul energetic național și blocarea acelor speculanți care încearcă să-și rezolve problemele în mod direct cu Ministerul Energiei, eludând orice fel de normă legislativă în momentul de față, prin contractare directă cu furnizorii de stat și prin îngăduința celor care ar trebui să urmărească reglementările și implementarea acelor reglementări în piață. Ca să înțelegeți despre ce e vorba. Adică soluțiile, practic, se referă la asigurarea independenței energetice, nu? Asta nu se poate realiza de azi pe mâine, fiindcă s-au distrus capacități care nu pot fi repuse în funcțiune acum. S-au închis termocentrale, acele termocentrale implică costuri pentru repornire. Unele dintre ele nici nu se mai pot reporni. Dar să nu vrei să îți asumi o decizie care în 6 luni de zile să dea iernutul în funcțiune la capacitate în sistemul energetic național, arată o ticăloșie între ceea ce declar și ceea ce intenționezi să faci. Să intri în dispută sterilă cu organizații non-guvernamentale care într-adevăr au făcut mult rău, arată că tu nu vrei decât să câștigi capital electoral, asumându-ți în mod declarativ o anumită poziție, dar neefectuând acele măsuri, neimplementând acele măsuri care pot cu adevărat să rezolve situația, fiindcă românul are o vorbă, câinele care latră nu mușcă, pisica cu clopoței nu prinde șoareci. Nu trebuie să ieși public să faci acuzații și amenințări și declarații, fiindcă vei stârni reacții și te vei risipi în acea luptă inutilă. Trebuie să acționezi acolo unde într-adevăr produce efecte, eliminând cauzele care ți-au făcut blocajul. Ori din perspectiva aceasta, domnul ministru nu face nimic, fiindcă nu are în intenție să creeze un sistem energetic național cu adevărat puternic și independent. Noi nu vom rezolva această problemă până nu vom fi puternici, să avem atâta energie încât să ne permitem să exportăm, indiferent de oră, de moment al zilei, de data din calendar și așa mai departe, și de presiunile pe care le pot face ceilalți actori în sistemul energetic. Sistemul energetic național trebuie gestionat de profesioniști. A fost politizat în mod excesiv, este căpușat de către firme, cliente ale partidelor și din această perspectivă, dacă nu se elimină această situație, nu se va rezolva nimic. Consecințele vor fi aceleași și cei care vor plăti vor fi în permanență consumatorii finali. Noi lucrăm la o strategie, eu personal lucrez la o strategie ca om care vrea să se dedice acestui domeniu, prin care să venim cu soluții reale, cu efecte pe care le promitem într-un an de la preluarea politicii energetice în dreptul aurului. Adică lăsați-mă să îmi implementez politica mea și în jumătate de an, într-un an, facturile consumatorilor vor scădea. 10%, 15%, nu pot să spun acum cât. Mai sunt de făcut măsurători, mai sunt de creionat încă proiecte. Dar lucrurile se pot îndrepta acționând la nivelul cauzelor care au dus la dezechilibre din sistemul energetic național și implicit la specula care se întâmplă acum. Acei bani nu se pierd.
Cei bani se fură, se sifonează. Se iau de la toți și se împart la câțiva. Asta e esența funcționării sistemului energetic național în momentul de față. Din fericire, un sistem care încă funcționează în România, doar că nu este administrat corect, în favoarea interesului public. Da, spuneți-mi, în momentul ăsta, sau chiar și în mandatul trecut, în Parlament, au existat vreodată domenii în care s-a putut realiza consensuri transpartinice? Adică toată lumea să fie de acord cu... Probabil că au existat momente, fiindcă toate partidele care au adus România în momentul acesta, care au guvernat România în ultimii 30 ceva de ani, au avut relaționări la nivel subteran, în așa fel încât să existe un consens ascuns. Dar a existat unul. În momentul de față, aurul a venit și l-a stricat liniștea, l-a tulburat toate înțelegerile, fiindcă noi venim cu un alt tip de abordare. Nu încercăm să le spunem, suntem atâta, ne dați și nouă atâta. Nu. Noi vrem să schimbăm întreaga filozofie politică de a guverna România. Încercăm să punem la un consens în Parlament pe teme importante, cum consider că e asta a energiei. Dacă poate fi realizat un consens, toată lumea să fie de acord, inclusiv aurul. Dacă mă întrebați pe mine, ar însemna să renunțe la foarte multe sinecuri și avantaje pe care actualele partide le au. Vreau să înțelegeți că furtul din sistemul energetic național realizat de către partide și oamenilor și firmele de casă are o dimensiune pe care dumneavoastră nu vă puteți imagina. Păi nu, dar uitați că în teritoriu, spre exemplu, se mai întâmplă lucruri de astea. Azi a fost ședință la Consiliul Județean și toate partidele, și AUR, și PNL, și PSD au votat în unanimitate. Da. Foarte frumos. Nu e frumos? Da. Dăm o imagine în fața alegătorilor că suntem absolut responsabili în politica locală. Nimeni nu vrea să discute despre situația reală, despre cauzele dezastrului național. Toți o ducem rău, dar guvernanții ne conduc atât de bine încât mi se face milă de ei și vreau să le mai dau o șansă. Nu. Ieșim din logica asta. Ticăloșii trebuie să plătească. Asta este ceea ce încercăm noi să punem în agenda publică. Vreți să faceți lucruri bune? Foarte bine. Acceptați dialogul, haideți să stabilim care sunt cauzele dezastrului actual, de ce România este la cel mai mare grad de îndatorare din istoria sa, de ce românii o duc mai rău acum decât anul trecut, decât cu 4 ani. Haideți să eliminăm aceste cauze, să vedem exact care sunt responsabili și să încercăm să-i facem, dacă nu să plătească, măcar să-și recunoască vina și să nu se mai agațe cu dinții de putere. Și mai departe, sigur că putem discuta și negociere politică. Putem discuta și despre consens. Dacă câtă vreme eu am un măr stricat într-o ladă de mere bune și mărul ăla se ține cu dinții să rămână în ladă, deși eu știu că nu va putea să se facă bine de la merele sănătoase, ci va strica în continuare alte mere prin jurul său, am datoria, în mod conștient, să le elimin din ladă. Ori acel măr vrea să rămână cu orice preț acolo, el fiind stricat și neexistând nicio posibilitate să se facă bine. Bun, înțeleg că mai avem doar 2 minute, stăm la finalul poveștii de astăzi. Vreau să vă mai întreb dacă la Organizația Județeană AUR mai faceți alegeri după prezidențiale, ca așa înțeles. După prezidențiale, sigur. După, nu? Știu că pe noastră nu vă interesează, nu vă complicați cu funcțiile astea executive în partid. Puneți problema în niște termeni care mie îmi sunt străini. Păi nu a spus că nu vă interesează. Eu nu mă consider nici lider, nici un bun organizator, nici un bun administrator. Ceea ce încerc eu să fac, și vreau să fac bine tot ce încerc să fac, este să fac politică în domeniul energetic și să reprezint sucevenii atâta cât pot eu să fac acolo în Parlament.
Da, ce doritori ar fi să candideze? N-am de unde să știu, fiindcă... Domnul Miron, bănuiesc, nu? Primarul... Nu știu. Cred că cel mai potrivit lucru este să discutați cu fiecare în parte, în măsura în care sunt dispuși să vă devoaleze intențiile lor. Eu pot să vă spun despre mine că nu sunt interesat de funcții în organizația județeană. Da, domnul Vasiliu și-a mai rezolvat problemele cu afacerile, mai poate candida la... Iertați-mă, Viitoarele au alegeri, existat dați zvonuri, voi. dar nicio dovadă legată de problemele lui. În afară de un scandal de presă generat de nu știu cine și în baza nu știu căror dovezi, eu nu știu altceva. Domnul Vasiliu este la fel de onorabil cum a fost pentru mine de fiecare dată când am discutat despre el. Deci, rostogolim niște subiecte care n-au fost dovedite ca fiind reale și e păcat să dăm nota asta emisiunii. Eu cred că suntem oameni serioși. Da. Să o stricăm acum pe final. N-ar fi emisiunea. păcat. Nu ar fi păcat. Domnul Filingon, președinte interimar, mai vine pe la Suceava? În fiecare săptămână este Fiecare expresia. săptămână, da. La organizația județeană tot fără sediu ați rămas, nu? Suntem în discuții, probabil că o să avem sediu în viitorul foarte apropiat. Din păcate, autoritățile locale au făcut promisiuni care s-au dovedit doar promisiuni. N-au Cine? Primăria? Cine v-a promis? Bănuiesc că primăria. cei care au spații în administrare și posibilitatea să le ofere partidelor politice relevante. Păi și ședințele la organizația județeană unde le faceți? Tot la Bosaj, la Închiriem restaurant? săli, Tot? la sediul municipal cele operative, cele de birou județean, închiriem săli de ședințe atunci când suntem mai mulți, dar comunicarea noastră în principal este pe grupuri de WhatsApp. Birourile parlamentare, pe unde le aveți parlamentarii AUR din Suceava? De pe unde vă pot găsi oamenii să vă felicite? În momentul de față am un birou care nu este frecventabil, adică este un cabinet de avocat, dar am 3 promisiuni. Urmează probabil în următoarea săptămână să am birou parlamentar unde voi putea ține și audiențe. Avem birou parlamentar al doamnei Veronica Grosu în centru, care este funcțional și unde... La organizația municipală, nu? Da. Este în momentul de față singurul cabinet funcțional unde stăm de vorbă cu alegătorii care vor să vină în audiență. Și spuneți că o să aveți și noastră un birou separat. Nu. Da, intenționez să îmi fac cabinetul parlamentar, probabil împreună cu domnul senator Ulescu. Și o să-i anunțați și pe oameni pe unde vă găsesc. Pentru și ei când îl îi primiți în înființăm, audiență. fiindcă eu nu duc lipsă de... Înțeleg. Pace, Bun, de trebuie să reculegere. ieșim din emisie. Ne-a scris multă lume, dar Vă rog. toate cu Doamne ajută, cu felicitări, mult succes Da, nu-i domnului cazul să- deputat Florin să- Pușcașu, adică nu e ceva interesant. Nu e interesant. Nu e vorba despre mine, domnul. Mult succes, domnule Bun. deputat, un om ancorat în realitate și activ în permanență la nevoile Sprijinul este pentru AUR și societății. pentru George Simeon președinte. Credeți-mă, Așa, eu am sunt înțeles, pretextul pentru care Succes, acești domnule oameni își deputat. manifestă Acum să mă lăsați, entuziasm. dacă tot m-am apucat. Piedone acționează acum pentru a distrage atenția de la adevăratele probleme actuale. Această campanie este despre un singur deziderat, revenire la democrație și ordine constituțională, mă rog, încă n-a început campania. Un pilon din AUR la județul Suceava este domnul deputat Pușcașu, spune domnul Negură. Mulțumesc tuturor Cristian. pentru încredere. Promit tuturor să mă străduiesc să fiu ceea ce oamenii așteaptă de la mine. Și ne-a mai scris Critic, vă rog cred să-mi că păi nu avem, de asta spun că e neinteresant. Domnul Mugur Ilaș, cred că e colegul nostru, e consilier local la Gura Murului. Așa, nu știu dacă intră în atribuțiile postului dumneavoastră, dar avem o problemă cu praful în Șcheia. Pe străzile se ocupă și de Șcheia, domnul. Așa, cu praful în Șcheia, pe străzile din cartierul Petru Mușat, cetății, de circa 2 Domnul Ilaș luni. locuiește acolo și probabil că Locuiește. resimte în mod De direct. circa 2 luni circulă camioane de 40 de tone cu pământ la 2-3 minute nori de praf, autoturisme ai căror șoferi se crep pe circuit. Așa, m-au văzut că filmez și au redus, altfel nu poți vedea
nu poți vedea vecinul, iar cu vecinul iar aerul e irrespirabil și ne trimite și imagini. Da. Bun. Vă mulțumim. În final, dacă mai aveți un foarte scurt, nu știu, mesaj, vreun gând pentru oameni, sau dacă credeți că trebuia să vă mai întreb ceva și nu v-am întrebat, vă rog. Nu trebuia să mă întrebați nimic. Nu trebuie să Dar nu v-am v-aș întrebat putea deja ține. prea mult, da. Nu, e... Ce pot să spun? Încerc să rămân responsabil și ancorat în realitate, să nu las nici cea mai mică urmă de aroganță sau de autosuficiență să mă caracterizeze. Bun, asta, aroganța se dobândește de la al doilea mandat încolo. Încă Asta răspund la abia toate l-ați telefoanele și sper să îmi păstrez obiceiul. Le mulțumesc celor care au răbdarea să mă asculte. Vă mulțumim și noi pentru prezență, domnule deputat. Cu dragul. Și vă mai așteptăm. Sunt Dorin Moldovan, am stat de vorbă astăzi cu domnul Florin Pușcașu, deputat AUR de Suceava. Ați urmărit Limita Răbdării și vă mulțumesc pentru asta. O zi bună în continuare, la revedere și reauzire. Weekend fain. N-ai ce face și totuși faci. Spui că n-ai unde parca, n-ai cu cine vota, n-ai ce vedea, dar te descurci.